Supranumită partea de vest a Balcanilor, Slovenia este o țară atât de mică încât localnicii și turiștii pot privi două state în același timp. În dreapta poate fi zărită Italia, iar în stânga Croația. Slovenia se întinde pe o suprafață de doar 20.273 km² între Marea Adriatică și Alpinii Iulieni. Este de aproape 12 ori mai mică decât România și aproximativ jumătate din Elveția sau Olanda. În iunie 1991, după introducerea democrației reprezentative multipartid, Slovenia s-a separat de Iugoslavia și a devenit o țară independentă. Tot în acel an a fost adoptată o nouă Constituție, urmată în 1992 de legile privind deznaționalizarea și privatizarea. Membrii Uniunii Europene au recunoscut Slovenia ca stat independent la 15 ianuarie 1992, iar Organizația Națiunilor Unite a acceptat-o ca membră pe 22 mai 1992. În mai 2004, țara a intrat în NATO și în Uniunea Europeană. Slovenia a devenit membră a spațiului Schengen la 21 decembrie 2007 și, începând cu acea zi, a abolit controlul la frontierele sale interne, terestre și maritime cu statele membre ale UE. Controalele la frontierele aeriene au fost ridicate la 30 martie 2008. La 1 ianuarie 2007, Slovenia a aderat la zona euro, lucru care a simplificat semnificativ funcționarea întreprinderilor și plata cetățenilor. Tranziția de la dolarul sloven, moneda națională a Sloveniei, la euro a fost rapidă și lină și fără probleme majore, deoarece Slovenia era deja familiarizată cu euro și avea o atitudine foarte pozitivă. În 2010 a aderat la OCDE, Asociația Globală a Țărilor Dezvoltate cu Venituri Ridicate. Apartenența la UE a oferit numeroase avantaje economice și perspective de dezvoltare. Un exemplu în acest sens, PIB-ul țării. Acesta constituia 27 de miliarde de euro în 2004 și a crescut până la 60 de miliarde până în 2022. Au crescut nemijlocit și salariile cetățenilor de la 900 de euro pe lună până în 2004 la 2000 de euro către sfârșitul anului 2022. Totodată și investițiile străine directe au intrat într-o fază nouă. De la aproximativ 5 miliarde în 2004 la aproximativ 16 miliarde în 2022. La fel și speranța de viață a oamenilor. În cazul bărbaților de la 74 de ani în anul aderării la 78 de ani către anul 2022. În cazul femeilor de la 81 la 84 de ani în 2022. Slovenia a fost invitată să adere la NATO. Pe 23 mai 2003, în țară a avut un dublu referendum pentru aderarea la Alianța Nord-Atlantică și la Uniunea Europeană. 98,61% dintre sloveni au votat în favoarea aderării la UE, iar 66% au votat pentru aderarea la NATO. Prim-ministrul sloven de atunci, Anton Rop, declara că este foarte mulțumit de rezultate, referindu-se la acestea ca marcând începutul unei noi ere. Deși este mai puțin cunoscută pe scena internațională a vinurilor, Slovenia are o istorie îndelungată și o cultură profundă a vinificației, cu 3 regiuni viticole principale care produc o varietate de vinuri de înaltă calitate. Vinul portocaliu, în special, a câștigat recunoaștere internațională ca specialitate slovenă. De altfel, în Slovenia crește cea mai veche viță de vie de pe planetă, listată în Cartea Recordurilor Guinness. Vârsta sa este de peste 400 de ani, în timp ce vița de vie continuă să dea roade. Aproximativ 70% din teritoriul statului este o sălbăticie, munți, păduri, râuri de munte și cascade. Iată de ce în țară există multe stațiuni balneare cu nămol, dintre care unele sunt renumite pentru izvoarele lor minerale și geotermale. În comparație cu alte țări dezvoltate, calitatea apei din Slovenia este considerată una din cele mai ridicate din Europa.